Crezi că poți ghici soiul misterios din episodul de azi? Mai întâi, răspunsul corect la ghicitoarea din episodul trecut este Grüner Veltliner. Acum să vedem provocarea din episodul de astăzi. Sunteți pregătiți? Primul indiciu este soiul dispărut al bordoului în urma epidemiei de filoxeră și descoperit după 100 de ani tocmai în Chile. Tot timpul acesta oamenii au crezut că este Merlot. Al doilea indiciu, aromele nu le poți uita ușor. Ardei gras verde, piper și note de eucalipt. Un mix cu totul surprinzător. Al treilea indiciu, aciditate ridicată, taninii moi îl fac perfect pentru carne slabă la grătar cu sosuri savuroase. Ai de ales între 3 variante. A. Malbec, B. Carmenere, C. Syrah. Scrie răspunsul tău în comentarii și nu uita să tăguiești prietenii tăi care iubesc vinul la fel de mult ca și tine. Cine ghicește corect va primi un cadou surpriză de la mine. Răspunsul va fi dat în episodul următor, așa că nu uita să urmărești în continuare Secretul din pahar. Cine a ratat episoadele trecute le găsește pe profilul meu. Noroc și mult succes la ghicit!